înviat. Și eu, și tu, și toți ca noi am pus pe umerii lui vina. Și eu, și tu, de ceruri goi, la moarte am osândit lumina. Era așa nevinovat și sfânt și drept, ca nimeni altul. El era cer și veșnicii, neprihănirea și înaltul. Noi eram oastea cea haină, sudalmele și biciuire, ciocanul, cuiele și crucea, cuprinși de-a iadului pornire. În Ghețimani, la rugăciune, trădarea ta l-a sărutat și lăcomia mea prea mare călăi grabnic a chemat. Păcatul meu i-a pus cunună și vina ta l-a pălmuit. Minciuna mea i-a dat oțetul, cuvântul tău l-a biciuit. Tot râsul meu era acolo, pe cruce sus când a urcat. Patima ta era ciocanul și cuiul gândul meu spurcat. Mânia mea a fost blestemul ce la ureche i-a ajuns, iar fapta ta a fost osânda și sulița ce l-a străpuns. Alături era întreaga lume, de la Adam până la sfârșit, cu întreg noianul de păcate și întregul iad dezlănțuit. Iisus, în culmea suferinței, iertat a greșul tuturor, a pătimit să împace omul cu Dumnezeul Creator. Și astăzi dragostea lui cheamă de pe al Golgotei altar pe toți acei ce vor iertare și bogăția sa de har. Oricât ar fi de greu păcatul și patima, oricât de grea, în jertfa lui este scăpare și cerul întreg îl poți avea. Și eu, și tu, și toți ca noi am pus pe umerii lui vina. El ne-a iubit și ne-a iertat, iar astăzi îi purtăm lumina. Amin.